Războiul care m-a învățat să trăiesc, de Kimberly Brabaker Bradley. Capitolul 7. Lui Susan i s-a tăiat respirația. Jamie a scos ceva între suspin și țipăt. Eu eram sigur că am înțeles greșit ce spusese Stefan. Billy White era de o vârstă cu Jamie. Billy White n-avea cum să moară. Stefan a zis: naziștii au bombardat Londra 57 de nopți la rând. Știam. În prima noapte de bombardament eram la Londra, iar săptămâna următoare fusese lovită fabrica mamei. S-au dus toți, a zis Stefan. Nu, Billy, a zis Jamie. Unde s-au dus? Am întrebat eu prostește înainte să înțeleg ce înseamnă. Vai, vai, Stefan, nu se poate, nu toți. Fratele mai mic al lui Stefan și cele trei surioare ale lor fuseseră evacuați toți, la fel ca Jamie, Stefan și cu mine. Dar pe urmă, când la începutul războiului nu avuseseră loc bombardamente, o mulțime de părinți, printre care și părinții lui Stefan, își luaseră acasă copiii evacuați. Stefan rămăsese pentru colonel, pe care îl lăsaseră puterile și avea nevoie de ajutorul lui. Numai tata a scăpat, a zis Stefan. Era la lucru. Dacă eram și eu... N-ai de unde să știi, a spus repede Susan. Războiul e ceva îngrozitor. Pe fețele lui Jamie și a lui Susan curgeau lacrimi. Simțeam că încep și eu să plâng. Stefan nu plângea. Arăta ca și cum n-avea să mai plângă niciodată. De acum, tata și cu mine trebuie să rămânem împreună, a zis. Să ne răzbunăm pe nemți. Și așa vom face. Nu mi-l puteam imagina pe tatăl lui Stefan. Știam că lucra la docuri. În locul unde am crescut, aproape toți bărbații lucrau la docuri. În orice caz, v-am adus ceva, a zis Stefan. Am găsit-o între ruinele casei voastre. Am scormonit și eu după ce ați plecat înainte să vină buldozerele. Aerodromul din vecinătatea fostei noastre case aduna molozul ca să umple obuzele pe care le foloseau în raiduri. Știam deja. Stefan a cotrobăit prin geantă. Nu-i cine știe ce. Nici nu mă așteptam la cine știe ce. Scormoniserăm și noi printre dărâmături în ziua de după bombardament și nu găsiserăm nimic care să merite păstrat în afară de niște oale și tigăi. Despre asta e vorba, a zis Stefan și a pus în fața lui Susan o ramă strâmbă de metal. Lui Susan i s-a tăiat răsuflarea. A luat rama, apoi l-a îmbrățișat pe Stefan. Era fotografia pe care o făcuse Susan lui Becky, prietena ei cea mai bună, exact cea pe care o ținea pe noptieră. M-am gândit că poate e importantă, a zis Stefan. Susan s-a șters la ochi cu batista. E de neînlocuit, a zis ea. El a dat aprobator din cap. Știu, aș vrea să fi avut și eu o fotografie cu familia. Eu n-aveam nicio fotografie cu mama, sau cu Jamie, cu mine, cu tata. Apartamentul mamei fusese bombardat chiar în noaptea când Jamie și cu mine eram acolo. Abia reușiserăm să scăpăm cu viață. Dar oricum, n-aveam fotografii. Nimeni nu avea pe străduța noastră. Bea niște ceai, i-a spus Susan lui Stefan cu multă blândețe. Nu pot să mai stau, a zis Stefan. Mă așteaptă vicarul. M-am întors în sat doar ca să iau lucrurile pe care le-am lăsat aici. Plec mâine, cu un tren de dimineață. Când poți, vizitează-ne, a zis Susan. Ești binevenit oricând. Și trimite-ne adresa, o să-ți scriem. Nu cred că ajunge prea multă corespondență pe vapor, a zis Stefan. Ajunge, a zis Susan. Îți vom scrie. Ne pare nespus de rău. Stefan s-a ridicat în picioare. În ușă s-a întors. Mă bucur că operația ta a reușit, Ada, a spus el. Mergi nemaipomenit. Mama noastră a murit și ea, am zis. S-a înnorat la față. N-am știut. Cred că îmi pare rău. Îmi pare rău, ce să spun. Bine atunci. Ușa s-a închis și el a plecat.